Salutare, dragi scorpioni! Bine ați venit sau bine ați revenit pe canalul meu. Voi face o citire generală pentru voi, pentru perioada aceasta, de fapt pentru luna august. Fiind citire generală, știți bine că e posibil ca unele lucruri să rezoneze, altele nu, cu momentul acesta în care vă aflați. Oricum ar fi, pe mine m-ar ajuta un mesaj, un subscribe din partea voastră, mă fac să înțeleg că ceea ce regăsiți aici vă place. Haideți să vedem. Dragi scorpioni, pentru voi. Pajul de bâte, 2 de spade și lumea. Iar la capăt ce mai avem? Un alt paj de monede, 2 de bâte și regina de cupe. Am să las pe acest paj aici să reprezinte energia întregii citiri din acel pachet, pentru că vom mai extrage și alte cărți oricum. Bun. Aveți un mix așa de elemente aici interesante. Trecutul vă duce către trecut în continuare, ca și cum priviți așa către ceea ce s-a întâmplat, însă să știți că sunteți ghidați de o lumină, sunteți ghidați de către o forță superioară și să nu uitați că aveți voi în mâna voastră această forță. Tot ceea ce faceți se realizează prin intermediul mâinilor voastre. Nu știu cum să explic. Poate aveți o muncă care se face cu mâinile sau ați făurit ceva. Oricum ar fi, puterea este în mâini. Și mâini la modul concret, dar puterea este în mâinile voastre ca și expresie. Și voi duceți lumina în mâinile voastre. O alegere în prezent, într-un fel se simte ca o alegere și o stagnare, ca și cum nu vreți să vedeți ceva, aveți un văl pe ochi, pentru că pentru a merge mai departe în zona aceasta de a vedea lucrurile, este o durere, vă provoacă o durere foarte mare. E o durere foarte mare pe care o simțiți și preferați să vă puneți acest văl, așa cum face personajul de aici, și să vă protejați. E o formă de protecție, iar viitorul cu lumea vorbește despre încheierea unui ciclu. Dragi scorpioni, ajungeți să încheiați anumite cicluri care v-au dat foarte multe bătăi de cap și nu doar de cap, fizic, emoțional, v-au rănit foarte tare. Lumea este a 21-lea card, vorbește despre încheieri și despre procesări în același timp. Poate aveți nevoie să procesați anumite lucruri, să le trăiți, să le integrați. Lumea integrează tot ceea ce s-a întâmplat până acum legat de trecut, legat de prezent și, bineînțeles, înglobează și viitorul. Haideți să clarificăm cu acest paj de bâte, care, deși pare lipsit de putere, el este la începutul unui drum. E un drum inițiatic pe care îl va parcurge și care îi va da puterea de care are nevoie să încheie ciclul. E posibil să aveți de-a face cu un personaj în viețile voastre care seamănă cu acest paj și care se concentrează un pic mai mult spre trecut decât spre ceea ce urmează. 8 de spade și 6 de cupe. La nivel conștient, situația asta cu trecutul și raportarea către trecut și cu acest personaj se simte ca o încorsetare. Vă simțiți legați de mâini și de picioare în situația pe care o aveți raportat la acest personaj. Ca și cum nu mai există scăpare, nu puteți ieși. Iarăși vălul pe ochi, iarăși vălul pe ochi și aici și aici. Există ceva în viața voastră care vă pune bariere în a privi lucrurile în față și a vă debloca. Puteți să vă deblocați, puteți să ieșiți singuri din orice încercare, din orice situație care vă dăunează. Simțiți că vă dăunează și chiar vă dăunează. Simt că e foarte multă tristețe și îngrijorare aici în același timp, ca și cum nu știți pe unde să mai apucați. Dar la nivel inconștient, mesajul este să mergeți către zona de bucurie, de fericire pe care ați trăit-o undeva în trecut, alături de oamenii ăștia care vă creează aceste stări, pentru că ați avut și momente bune alături de ei și să luați din resursele respective, pentru că doar în felul ăsta veți putea merge către energia lumii, care conține de toate, conține și bune și mai puțin bune. Conține și momentele astea de fericire, de conexiune, dar conține și momentele care
ne fac mai puțin fericiți. Lumea are de toate, e un cumul, e fericire pentru că a trăit de toate, fără a evita ceva. 7 de spade și 2 de bâte. Aici avem sindromul impostorului, probabil vă simțiți înșelați, vă simțiți defavorizați cu privire la ceva, ca și cum personajul ăsta care pleacă v-a luat o parte din voi, a luat o parte din voi foarte puternică, foarte pregnantă, dar în același timp a lăsat ceva, însă nu a lăsat ceva foarte valoros care să vă dea putere. A lăsat ceva doar pentru a spune că a trecut pe acolo. Eu am fost aici și las un semn al faptului că am trecut pe aici. Vă duce iarăși către dualitate. E o dualitate aici, e o alegere, e nevoia asta de a privi în larg, de a merge către ceva nou, de a căuta noi teritorii, pentru că avem 2 aici și 2 aici. Dar încă sunteți pe un teren safe. Voi încă sunteți în mecanismele de apărare, să zic așa, care vă fac să vă simțiți în siguranță acolo unde sunteți. Rămâneți unde sunteți dacă vă simțiți în siguranță, pentru că oricum ar fi, o să mergeți către o zonă specială, o să mergeți către o zonă foarte frumoasă. Și 2 aici iarăși. Ceea ce vă rămâne vouă este 2 de 3 ori, 6. 2 aici, 2 aici, 2 aici. Chiar dacă e 7, lasă în spate 2 spade personajul ăsta. Ceea ce vă rămâne, ceea ce vă rămas voi, parcă alegerea asta, dualitatea asta și vălul pe ochi, asta v-a lăsat. Cu asta ați rămas. Și asta vă dă foarte mult... sunteți neliniștiți așa, mereu în căutare. Haideți să vedem cu lumea. Lumea confirmată de lume. Vai, mulțumesc pentru acest card. Mulțumesc. Și 2 de cupe, îndrăgostiții. Ok. Lumea a fost confirmată de lume și de către îndrăgostiți. Uitați aici. Da? O poveste de iubire care se îndeplinește, care se întâmplă pentru voi, dragi scorpioni. E un mod în care voi vă trăiți în deplinătatea forțelor și a trăirilor această poveste de iubire. Este iubirea față de voi, este iubirea față de ceilalți, este iubirea față de lume. Pornește cumva de la individual, da? Individual, aici are legătură cu ceilalți, cu grupul și merge către zona de umanitate, de îndeplinire a menirii pe care o aveți voi și aceea este de a iubi. A sărit letting go, să lăsați. Da. Iarăși avem 2 aici. Unul merge la stânga, unul merge la dreapta, unul merge la stânga. Unul este negru, unul este alb. Ideea este să lăsați, să dați drumul la ceea ce nu vă mai folosește. Cu cât ține mai mult de un lucru și ne atașăm mai tare de el, cu atât punem presiune și lucrurile alea nu se întâmplă. Mesajul acestui card este să lăsați să plece tot ceea ce nu vă este favorabil, să lăsați jos vălul pentru a putea vedea lucrurile în față. Aceste 2 păsări la un moment dat vor fi împreună, cum apare în cardul îndrăgostiților, însă e nevoie probabil să-și trăiască emoția asta de a fi liberi și de a porni fiecare pe drumul lui, fără nicio presiune. Presiunea, de fapt, nu apropie, ci îndepărtează. De cele mai multe ori se întâmplă asta. În momentul în care nu veți mai pune presiune, abia atunci o să atrageți ceea ce vă doriți către voi, prin intermediul lumii și a îndrăgostiților. Sper să vă fie de folos, dragi scorpioni. Cu bine, la revedere!